Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi voi face citirea generală colectivă pentru întreaga săptămână, să vedem ce mesaje noi ne apar. Tare mult vă rog de aici să luați doar mesajele cu care rezonați și ce nu să lăsați deoparte. Vă confirm sau vă spun, în caz că nu știați, că în weekend energia a fost tare agitată, așa că dacă ați avut provocări, să mai revizuiți odată ceea ce ați simțit sau ceea ce ați spus sau vi s-a spus, pentru că tare complicat este totul în ziua de astăzi. Să vedem mesajele cu optimism. Divinație și numărul 14, simbolul arhetipului Scorpionului. Foarte interesant mesajul. Numărul 14 are legătură cu credința noastră, dar cu cea a spiritului nostru, cu temperanța, o situație care ajunge la un consens, ceva ce se poate echilibra în această săptămână. Ceva ce pare acum întunecat va ajunge să vadă lumina zilei. O discuție care a rămas cu supărare, ceva ce v-a deranjat în această săptămână se poate schimba în bine. Sau poate aveți legătură cu un scorpion. Și concentrare, avem semnul săgetătorului, avem și numărul 35. Comunicare sau foarte multe drumuri care vor avea un rezultat. Situația care se schimbă și fie devine mai stabilă, fie vă va duce pe voi un punct în care va fi necesară o decizie. Decizie care se întrevede a fi potrivită, care se întrevede a fi echilibrată. 8 este numărul karmei, așadar în funcție de acțiunile voastre, dacă vă ridicați starea de spirit și intrați într-o vibrație armonioasă, există aici toate șansele să echilibrați o situație, să vă împăcați cu cineva, să discutați dintr-o vibrație liniștită, a armoniei, o săptămână până acum bună. Să vedem mai departe. Ca și voi, și eu am nevoie de această săptămână să fie liniștită. Sunt în afara controlului complet. Avem flamingo, iată, arhetipul peștilor, 2 semne de apă. Asta înseamnă că traversați, posibil unii dintre voi, niște situații care vă afectează emoțional sau sunt chestiuni de suflet. Numărul 2 reprezintă perechea sau energia feminină și avem suflete pereche, îndrăgostiți, uniune, avem flirt, pe cineva care este atras de voi, care poate vă seduce, o posibilitate de relație de lungă durată sau relația în care deja sunteți, cineva care își poate dezvălui sentimentele pentru voi în această săptămână, și acea stare de confuzie care devine până la sfârșitul săptămânii pentru foarte mulți dintre voi o certitudine. Foarte frumos, din nou puteți avea interacțiune cu cineva din semnul peștilor sau care poate are planete personale, după cum urmează Venus, Marte, Mercur, Soarele în pești, Luna în pești. Să vedem mai departe. Pentru săptămâna aceasta avem trenul. Exact cum spuneam, numărul 6 și Gemeni. Vorbim despre o acțiune care, în urma unei decizii pe care voi o luați, vă poate duce către armonie, către împlinirea unei dorințe, către liniște sufletească. Gemenii sunt pe axa cunoașterii în opoziție cu Săgetătorul. Gemenii și Săgetătorul vorbesc ambele despre drumuri. Unul despre distanțe scurte, celălalt despre distanțe lungi. În concluzie, ceva ce începeți în această săptămână fie are reverberații pe termen lung și foarte lung, fie ajunge la o concluzie. Veți trage linie la sfârșit de săptămână și respirați ușurați sau încântați de realizările voastre.
Foarte bună energia. Să știți că în câmp este agitație, așa cum vă spuneam, și se întâmplă tot soiul de lucruri mărunte care pe mine și pe tine, drag ascultătorule, la nivel individual, ne dau peste cap, ne scot din zona de confort și ne agită. Și aceste mici lucruri au legătură cu imaginea de ansamblu, cu un lucru mai mare și mai profund. Cavalerul și numărul 1 sau leul. O persoană faimoasă poate fi aici sau cineva care până la urmă va avea parte de foarte mult succes. Acțiunile, vedeți că avem aici un cal, deci un mijloc de transport pe care le începem, vor avea succes. Se pot întâmpla destul de repede pentru că avem aici simbolistica soarelui și respectiv un cavaler de bâte. Avem cuvântul încredere și eroism, mesagerul. Fie voi, fie cineva drag vouă vă informează și vă dă niște vești foarte bune. Cineva care este pasionat de voi și de prezența voastră sau care vă vede pe voi foarte atrăgători și carismatici. Perseverăm în tot ceea ce ne propunem în această săptămână și avem foarte mult curaj, îndrăzneală, pentru că suntem propriul nostru campion. Nu vine nimeni nici să ne salveze, nici să ne poarte de grijă. Doar noi o facem. Am învățat asta după mult timp. Și avem aici biblioteca și ca de fiecare dată mă încântă faptul că mesajele se confirmă. Cunoașterea este axa cunoașterii, respectiv pe axa comunicării, dar și pe cea a drumurilor pe care noi le avem de făcut în această săptămână. Fie că vorbim despre călătoria sufletului nostru către ceea ce își dorește, fie că vorbim despre drumuri fizice, acțiunile noastre vor întoarce rezultatele dorite. Aici mai avem și biblioteca akashică sau trecutul nostru, subconștientul nostru, în care noi acum putem pătrunde să căutăm răspunsurile. În viață, cine are întrebările are și răspunsurile, doar că nouă ne este frică de noi înșine sau ne este frică să ne răspundem cu adevărat și cu sinceritate. Iese la suprafață ceva ce ne dorim foarte mult. Sau poate, în tot ceea ce avem de făcut în această săptămână, este important să ne uităm dincolo de aparențe, pentru că, iată, ceva din ce facem are legătură cu un parteneriat, are legătură cu o soluție pe care noi o dorim, dar care poate depinde și de altcineva, respectiva persoană ne întoarce un răspuns favorabil, sau în relațiile de iubire. Este important să ne concentrăm pe intuiția noastră, dar și pe o vibrație de calm și de armonie, pentru că această săptămână se întrevede a fi una foarte armonioasă. Să vedem ce mesaj nerăbdător. Soarele la relații. Ce frumos! Leul. Poate aveți legătură cu Poate aveți legătură cu cineva din semnul leului. Relații, planul material, plan emoțional. Sper că sunteți odihniți, liniștiți și voioși. Liniștită sunt și eu, odihnită mai puțin. Oh, ce frumos! În zona de relații, pentru cei care sunteți singuri, este ca și când ați fi traversat o iarnă lungă și geroasă, dar uite cum iese soarele pe strada voastră, cum cineva își poate face anunțată prezența în viața voastră sau cum voi puteți cunoaște pe cineva care să aibă acea aură ușoară și lipsită de orice fel de prejudecată în ceea ce vă privește. Vă puteți elibera voi de credințe vechi și de tristețe în această săptămână. Puteți cunoaște pe cineva în drumurile pe care le aveți de făcut, în zona unei școli, a unei grădinițe, dacă aveți legătură cu aceste instituții de învățământ, sau poate atunci când sunteți cu ai voștri nepoți sau cu ai voștri copii. Este foarte important în această săptămână să
vă eliberați de sentimentul de abandon pe care îl purtați în suflet, fără să vă dați seama, pentru că, uite, această pasiune aici a cavalerului, vedeți, pajul ajunge să fie cavaler, vă aduce față în față cu cineva. Pentru unii dintre voi s-ar putea să descoperiți o sarcină pe care ați dorit-o și ați așteptat-o foarte mult timp. Alții dintre voi puteți auzi că cineva drag vouă va avea un copil și acesta este un motiv de bucurie enorm. Iar pentru cei care vă doriți o relație de iubire, vă puteți îndepărta cu ușurință în această săptămână de toată supărarea și toată tristețea din trecutul vostru, să porniți într-o altă direcție, să vă eliberați de trecut, pentru că aveți aici pe suflet o povară a trecutului care trebuie îndepărtată pentru a putea ieși în soare, pentru a vă putea întâlni jumătatea. Cei care sunteți în relații deja stabile, văd că ați traversat o perioadă lungă unde s-ar putea să fie avut o pierdere financiară, poate nu neapărat pierdere în mod direct, dar ați cheltuit niște bani care nu erau acolo prevăzuți, ați avut parte de ceva, ați sacrificat ceva și atât voi cât și partenerii voștri de viață ați fost cumva depășiți de situațiile cu care v-ați confruntat. Pentru alții dintre voi în relațiile voastre stabile, dacă există copii aici, văd că ați avut ceva apăsări și în această săptămână toate acestea se transformă în istorie. Este important să vă păstrați calmul și să fiți concentrați pe viața voastră, pe rutina voastră, dar într-o stare de armonie, pentru că vă veți simți mai bine. Vedeți, se întâmplă ceva, se schimbă ceva, primiți o veste bună, primiți o mână de ajutor, partenerii voștri vă vor fi mai aproape, veți simți că sunteți o familie, veți simți că în casa voastră se instaurează armonia. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, se întrevede ceva. Aflați o mică veste, ceva vă încântă auzul, vedeți ceva care vă place, vedeți din trecutul vostru, cineva se trezește parcă încet, încet la viață sau cineva în acest moment ia o hotărâre importantă că trebuie să vă ofere vouă un răspuns final. Cineva care știe că nu a fost corect față de voi, cineva care știe că a dispărut precum fantoma de la operă în ceață. Este o sărbătoare aici pe care o văd pentru toată lumea, ceva ce are legătură cu o sărbătoare. Fie sărbătoriți, fie aveți legătură cu o anume dată din preajma unei sărbători anume. Ce se întâmplă cu acești 5 de monede și 8 de spade aici? Vă îndepărtați, uite, au ieșit 2 cărți, Justiția, fabulos, și 7 de monede. Vedeți, după o lungă perioadă în care ați luptat cu durerea, cu blocajele, în sfârșit vedeți un semn printr-o mică gaură, printr-o mică fisură a unui perete, a unui zid foarte gros, vedeți lumina soarelui și acea lumină va pătrunde din ce în ce mai mult și vă veți simți tare bine. Pentru cei care sunteți singuri, toată munca voastră și tot ce v-ați dori voi și cumva toate speranțele voastre se vor întoarce, vă vor oferi acum șansa, toată încrederea, toată ruga voastră se va întoarce către voi printr-un rezultat concret. Din acest moment începând, puteți să vă creați o nouă viață alături de cineva care vă sprijină, care este în urma pașilor voștri, care va fi de bază, se va sprijini pe voi așa cum voi vă veți sprijini pe ei și va fi egalitate. Pentru cei care sunteți deja în relații stabile, văd că ați traversat recent o perioadă poate nu la fel de optimistă și favorabilă ca cea care se întrevede în această săptămână, dar văd că deopotrivă ați și avut parte de sprijin. Așa cum ați putut, fiecare dintre voi și partenerul vostru ați contribuit la bunăstarea familiei voastre, fiecare pe partea sa. Văd că în această săptămână rezolvați ceva cu niște acte. Rezolvați ceva care v-a apăsat, v-a întristat, rezolvați ceva ce a durat foarte mult timp. Munca voastră
acum se concretizează în ceva palpabil. Obțineți un rezultat pozitiv într-o anume privință. Veți ajunge acolo unde vă doriți. Vedeți, ați traversat o perioadă destul de confuză și neclară, din care credeați că nu ieșați, dar se arată soarele. După atâta frig și ploaie, se arată soarele. Era o poezie pentru copii. Justiția spune că lucrurile se vor liniști, că veți vedea că nu totul este negru. Țineți minte, 11 este obscuritate și lumină. Dacă ați traversat o perioadă complicată, ei, iată că veți vedea lumina. Exact așa funcționează universul în care trăim. Iar pentru cei care sunteți în separare, exact cum am spus, se înclină balanța. Cineva știe, are pe suflet o anume povară, o anume discuție care trebuie încheiată, un anume regret, un anume cuvânt care nu a fost rostit la momentul potrivit și va căuta să facă un pas către voi, va căuta să inițieze o conversație, cel puțin la nivel telepatic, în orice formă și în orice spațiu și în orice timp, va încerca să facă acest demers pentru că este apăsată această persoană de conștiință. Foarte mulți dintre voi veți avea rezultate bune, veți avea o încheiere, unii dintre voi, iar alții dintre voi acel lucru care vă lipsește pentru a spune voi sunt fericit. Veți putea avea foarte mulți dintre voi o încheiere sau o concluzie ca să dormiți liniștiți noaptea. Soarele ce aduce aici? Soarele aduce moartea, transformarea. Am vorbit despre numărul 13, că este disonanță în sunet. Pentru cei care sunteți singuri, puteți să vă deschideți sufletul dacă doriți în această săptămână, începând cu această săptămână, evident, pentru că dacă vă întrebați cum ar fi în contextul în care ați cunoaște pe cineva în acest moment, energia vă spune că puteți avea încredere, că din tot și din toate învățăm și că nimic nu este la fel niciodată, totul se transformă. Puteți cunoaște pe cineva foarte profund, puteți cunoaște pe cineva atipic, dar care să fie acolo pentru voi. Vedeți, și când vă este bine și când vă este mai puțin bine. Este o șansă reală cu moartea și justiția aici să cunoașteți pe cineva care este vindecat, transformat, care iese din coconul său și se transformă într-un fluture, în cineva nou, în cineva alături de care să începeți o viață minunată. Pentru cei care sunteți în relații deja, moartea vine cu transformarea, moartea vine cu înclinarea balanței de la obscuritate la lumină, cu acea confirmare de care aveți nevoie că lucrurile se stabilizează, fie că al vostru partener a fost morocănos sau trist, sau că ați avut blocaje, sau că ați avut discuții care nu duceau nicăieri, nu puteați ajunge unul la celălalt, nici conversațional, dar nici sufletește. În această săptămână șansele sunt de apropiere și de uniune, așa cum este bine să fie într-un cuplu. Iar pentru cei care sunteți separați, moartea vine cu transformarea, moartea vine cu conștientizarea unuia dintre voi că ceva trebuie să se încheie sau să se transforme. Această persoană este dornică de transformare, această persoană s-a transformat și vrea să inițieze un nou drum, vrea să vă spună ceva, ar face lucrurile diferit dacă ar putea. Și încă o carte. Avem pajul de monede. Pajul de monede, aici avem pajul de bâte, vedeți? Pajul de bâte este impulsul, dar pajul de monede este acea idee care, odată plantată în minte, ia contur și devine realitate. Și este armonie, este voie bună, este relaxare și concediu. Cei care sunteți singuri puteți cunoaște pe cineva, așa cum am menționat, într-un drum pe care îl faceți sau în momentul în care voi vă liniștiți și spuneți, este bine, mi-e bine. Pentru cei care sunteți în relații de lungă durată, ceva din casa voastră, ați avut aici o pierdere, poate nu neapărat că ați pierdut niște bani, ci ați avut o provocare acolo în familie, în casă, pentru care a trebuit să plătiți și atunci
ați avut de unde să achitați, să plătiți, să interveniți la nivel financiar, dar cu banii aceia puteți să fi făcut și altceva. Iar pentru alții dintre voi vi se recomandă să faceți o excursie undeva, să mergeți undeva împreună, pentru că tare bine vă va face. S-ar putea să primiți un buchet de flori, unii dintre voi, iar pentru cei care sunteți în separare, persoana la care vă gândiți voi trece de la gând la faptă, plănuiește ceva, plănuiește să ți se adreseze, plănuiește o întrevedere, pune la cale ceva. O carte pentru relații. Relații. În relații și cei singuri, și cei care sunteți într-o relație, dar și cei care sunteți în separare, vedeți, veți avea un rezultat concret. Veți vedea în această săptămână că energia este mult mai stabilă și că puteți duce la bun sfârșit niște lucruri pe care le doriți. Persoana la care vă gândiți voi vă oferă cumva un zâmbet, vă face să zâmbiți pentru cei care sunteți în separare. Gândul la această persoană, cumva conectarea, conexiunea cu această persoană vă va face să zâmbiți în această săptămână pe unii dintre voi. Iar pe alții dintre voi s-ar putea să ajungeți la concluzia că a fost, s-a dus, s-a transformat și că voi acum puteți începe o altă relație cu altcineva, sau că în sfârșit ați înțeles ceva din ceea ce s-a întâmplat și că vă puteți împăca dacă vă doriți, dar de această dată nu bazat pe energia bâtelor așa focos și impulsiv, ci cu respect, cu calm, cu rânduială omenească, cum îi stă bine omului să aibă. Iar pentru cei care sunteți în relații deja stabile, relația voastră va fi stabilă, veți depăși orice obstacol ați fi putut voi avea aici. Va fi o săptămână în care de la zi la zi veți respira din ce în ce mai ușurați. Și mai luăm o carte pentru relații. Avem dublu curcubeu. Avem turnul, dar nu turnul în acel sens, ci conștientizarea, vedeți, intervenția divină. Ce ați traversat voi recent a avut un sens și acel sens este că totul este în oglindă, ce este sus este și jos. A fost o lecție în spate, a fost acolo o idee pe care voi trebuia să o descoperiți, o informație pe care voi trebuia să o integrați sau cunoaștere, ceva ce are legătură cu viața anterioară, cu o lecție karmică pe care voi a trebuit să o învățați. Și aici avem ideea următoare: coduri de lumină. Vă amintiți că am făcut o citire specială în care am spus că istoria se repetă și vorbeam despre coduri, pentru că lumina este energie, energia este informație, informația se regăsește în coduri. Deci sunteți toți invadați în sensul bun de coduri de lumină, de energie care să vă ajute să vă vindecați, să vă regenerați, să depășiți obstacolele care au fost necesare pentru diferite cauze, fiecare după cum le-a avut. Și aici avem o mică garanție să spunem că ceea ce începeți va dura. Va dura în timp, pentru că am comparația cu turnul lui Babel care nu a durat. Este ceva de durat aici. Exact cum am început, ce se începe acum are efect pe termen lung și foarte lung. Cum este sus, este și jos, să nu ne pierdem credința. Să mergem mai departe la planul financiar. Avem 5 de spade, cavalerul de monede, 2 de bâte și îndrăgostiții. Uite, aici este vorba despre o alegere, despre niște bârfe, despre niște planuri, niște idei, despre foarte multe idei pe care le aveți acum în minte și trebuie ordonate, despre foarte multă oboseală psihică la serviciu pe care trebuie cumva să o transmutați. Să faceți câte un lucru în fiecare zi, rând pe rând, pentru că din experiența mea anterioară nu există multitasking. Oricât de multe lucruri ai vrea să faci într-o zi, tot unul câte unul rezolvi. Aici veți afla ceva care poate în primă fază vă deranjează, dar veți ști ce aveți de făcut pentru a lua hotărârea potrivită, vedeți? În funcție de experiența voastră din trecut, veți depăși o situație neplăcută în această zonă financiară. Pentru alții dintre voi, vi se returnează un împrumut
dar greu, sau poate cineva vă amână cu banii și nu vi se pare corect. Este necesar să vă liniștiți pentru că veți vedea un rezultat. Poate nu neapărat cel dorit 100%, dar veți vedea ceva cât de mic că se mișcă înspre voi, către voi și vă va face fericiți, vă veți bucura. 5 de spade, ce lăsați aici în spate? Cavalerul de cupe. Poate dezamăgirea cuiva drag, care nu s-a ținut de cuvânt, vă datorează niște bani sau pur și simplu aveți senzația că cineva se bazează prea mult pe voi financiar și voi de unde să tot aveți. Pentru alții dintre voi, cineva vă cere scuze dacă au existat bârfe, conflicte, vă cere scuze. Cineva vine și vă și recunoaște sau pur și simplu vă cere scuze, sau se poate ca acea dispută în care erați, acel conflict, să se liniștească. Pentru alții dintre voi s-ar putea să aveți parte de acea luminare, în sfârșit să știți ce vreți în această săptămână. 2 de bâte are 2 de cupe, încheierea unui parteneriat. Vedeți, se schimbă situația, cum e sus, e și jos, la 180 de grade, de la Gemeni la Săgetător. Se schimbă o situație în bine. Cavalerul de monede, o ofertă concretă. Înaltul preot, contracte, răspuns pozitiv de la o instituție, rezolvați o colaborare, încheiați un contract, se liniștesc lucrurile la serviciu, intervine un șef, o șefă, o autoritate, puteți fi promovați, puteți semna un nou contract de muncă, vă liniștiți voi sufletul pur și simplu prin interacțiunea cu un om foarte puternic, foarte influent. Și îndrăgostiții vă aduc 9 de cupe. Până la urmă, ce începe acum vă va fi foarte pe plac, situația se schimbă la 180 de grade, se liniștesc treburile și veți avea parte de un nou drum aici, de o nouă direcție sau de soluționarea unei provocări pe care o aveți în acest moment, așa cum nu sperați. Fie vă vin niște bani pe care nu îi așteptați, fie aveți un câștig în plus, da, chiar dacă ați avut o pierdere în primă fază aici în zona de relații, de unde au plecat ăia, vin alții, pentru că așa funcționează lucrurile, veți fi foarte, foarte bucuroși până la urmă. Avem noi achiziții, dar noi achiziții care să ne întoarcă profit, pentru că dacă îmi cumpăr acum o casă și locuiesc în ea, nu este achiziție, este pierdere, casa aceea cere bani. Dar dacă mi mai cumpăr una și o închiriez, este o achiziție profitabilă, pentru că pot genera venit din ea, venit pasiv prin chirie. Noi achiziții, veți face o achiziție unii dintre voi sau vă cumpărați ceva ce vă face foarte mare plăcere și chiar dacă nu vă întoarce neapărat o achiziție, este ceva care vă scutește pe voi de timp irosit degeaba, sau în loc să faceți ceva anume, cu ajutorul acestei achiziții faceți altceva din care câștigați bani. Și la nivel emoțional, wow, formidabil, formidabil, ce bine! 5 de cupe, tristețea aceea să rămână unde este locul, da, o zi bună, una mai puțin bună, așa este totul ca la electrocardiogramă, pentru că așa funcționează câmpul electromagnetic. 5 de cupe spune că depășiți o tristețe, uite, împărăteasa care depășește oricine-i fi tu, drag ascultătorule, vei depăși ceea ce te frământă. Această avalanșă emoțională se liniștește. Va deveni această săptămână calmă, da. Se vor întâmpla lucruri bune pentru tine, da. Afli și un adevăr, primești și o ofertă de serviciu concretă sau niște bani. Încep să vină niște bani către tine, începe să se destupe, să se desfunde țeava abundenței, să spunem. Pentru unii dintre voi este, să știți, o cerere în căsătorie. Pentru alții dintre voi este eliberarea de o stare de doliu, eliberarea de o tristețe pe care ați ținut-o în suflet foarte mult timp.
Pentru alții dintre voi este adevărul, este acea conversație pe care o așteptați de foarte mult timp și care, iată, se întâmplă. Iar pentru alții dintre voi este un contract de muncă, ceva palpabil, un nou contract de muncă, pentru că Venus în balanță atrage parteneriate. Posibil să primiți o ofertă care să aibă legătură cu trecutul vostru, da? Din trecutul vostru sau cu cineva cu care ați mai colaborat în trecut. Cam așa se creează cadrul în această săptămână. Să vedem. Asul de spade. Asul de spade aduce eremitul. Un contract. Eremitul este contractul, este juristul, este avocatul, este persoana de la HR, este contabilul, este medicul, este specialistul în tot cazul. Deci veți avea vești de la cineva specializat sau veți afla vești de la cineva care până acum părea dispărut, da, ca fantoma, ceva iese în lumină. Asul de monede, asul de spade, se repetă cărțile, adevărul, o comunicare, se face lumină, vă liniștiți mintea, vă odihniți unii dintre voi, aflați un diagnostic, respirați ușurați, alții dintre voi vă vindecați după o lungă perioadă de timp, alții dintre voi faceți analize de laborator, vă ies niște analize de laborator care sunt bune până la urmă. Uite, a ieșit 10 de bâte întors, vă eliberați de o povară, vă eliberați de așteptare, vă eliberați de stres. Și din nou îndrăgostiții. Alegerea voastră va fi să știți cum se întâmplă lucrurile sau cineva vă declară iubirea, puteți cunoaște pe cineva, veți avea parte de ajutorul soțului, a soției sau a partenerilor voștri de viață dacă sunteți în relații de lungă durată sau puteți afla vești de la persoana de care v-ați separat. Această săptămână să știți că este una care aduce în planul fizic acțiuni concrete, lucruri concrete pe care voi să le vedeți și să vă alchimizați sufletul, să vă simțiți mai bine. Talismanele. Avem o chitară, un concert, o piesă de teatru, pentru alții dintre voi o serenadă, o baladă, o declarație de dragoste, un cuvânt, o părere de rău. Ce scrie aici? Ia să vedem care și un mesaj. Nou zgomot, o nouă comunicare, vești, să știți, vești care vă bucură, vești bune, vești care înainte vă zgâriau, vești care înainte vă deranjau. Sau ceva ce înainte v-a deranjat, acum nu vă mai deranjează, vești bune. Pentru alții dintre voi vă vindecați de o tită, voi copiii voștri. Suntem ceea ce credem că suntem, pe culoarea mov, credința voastră, ceva în ce ați avut încredere devine realitate. Aici avem stomacul. Și intestinul gros și intestinul subțire. Atenție la microbiom, atenție la flora intestinală. Dacă ați fost nervoși, dacă v-ați simțit rău, are legătură cu creierul nostru din stomac. Pastila de fericire, o liniște care vă inundă sufletul și o bucurie. Relaxarea, foarte mulți dintre voi veți respira ușurați. Pentru unii dintre voi sărbătoriți o zi de naștere sau sunteți invitați la o petrecere. Primiți un telefon, primiți o veste care vă bucură. Uite, de la medic puteți avea parte de rezultate care sunt bune. Sunt exact în parametri. Aici avem reflexul. Mă eliberez din reflex, vreau să fug. Cineva care înainte fugea, acum stă de vorbă. O persoană anume iese din mentalitatea de victimă și se bucură, respiră ușurată. Uite, din nou bucuria și o vespă.
Cineva care va ataca face pace cu voi, își cere scuze sau aplanați un conflict de zile mari, vă împăcați cu cineva cu care aveți un conflict. Posibil să fie o doamnă, o energie feminină, nu este exclus nici domn. Poate cineva cu litera A, poate cineva cu litera V, poate cineva cu litera P. Pentru alții dintre voi, antena, vi se electrizează părul. Să știți că părul nostru este antenă și are legătură cu un reflex, cu intuiția, cu ceva ce trebuie să ascultați pentru a lua decizia potrivită. Uite, asul din mânecă, asul de spade din nou. O veste care vă testează sau o veste care v-a testat, depășiți ceva ce a fost testat sau alții dintre voi, reparațiile, ceva ce ați pierdut, vă veți liniști. Veți înainta pe ape care nu mai sunt agitate, bucurie, liniște, veți dormi bine noaptea. Pentru alții dintre voi să știți că cineva noaptea se gândește la voi. Se gândește la voi o anume persoană. Uite, în timp ce lucrează, în timp ce doarme, se gândește la voi. Marte, cu pasiune, cu multă pasiune. Și vă caută, se uită la poza voastră. Ce avem aici? Avem un leneș. Avem un leneș agățat în copac și un ursuleț. Pentru cei care aveți provocări, poate cu kilogramele în plus, puteți să faceți, uite, să știți că unii dintre voi mâncați compulsivi, vă bucurați de gust, dar mâncarea are legătură cu arhetipul taurului și taurul vrea să se simtă în siguranță. Așadar, mâncatul compulsiv apare atunci când noi vrem să ne simțim în siguranță și când vrem să controlăm mediul în care trăim, când avem stima de sine scăzută sau ne dorim să fim iubiți și poate nu avem parte de iubire. Să încercați să vedeți dacă aveți legătură cu acestea, dacă rezonați. Pentru alții dintre voi se usucă, mergeți într-un concediu sau vă este frig, aveți o senzație de frig. Unii dintre voi s-ar putea să mergeți să vă cumpărați articole vestimentare sau, atenție că intuiția vă spune că aveți de-a face cu ceva toxic. Deschideți ochii mari. Veștile care, iată, vă bucură să vă folosiți intuiția, vedeți, această pisicuță stresată se liniștește, am semnul acesta care spune pace, în urma unor vești pe care le află și aici avem împărăteasa care acum este liniștită, deci niște vești care au legătură cu iubirea, niște vești care au legătură cu banii, niște vești bune în zona medicală, semnarea unui contract de muncă, semnarea unui acord, unui parteneriat în afaceri. Este o săptămână bună pentru aceste lucruri, însă vi se recomandă să fiți vigilenți. Eu vă mulțumesc tare mult, să fiți bine, iubiți, sănătoși și bucuroși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!